Salutare, dragi prieteni! În acest material vom vorbi despre masajul pediatric. Este un material dedicat părinților, bunicilor, dar în special viitorilor părinți și viitorilor bunici. Masajul pediatric este o terapie cu efecte pe termen lung. Îi se mai spune și terapia sentimentelor, pentru că bebelușul are un alt mod de a percepe masajul pediatric. Și este interesant că masajul pediatric îl observăm peste tot în natură, și la păsări și la animale. De exemplu, puișorii când ies din găoace, primul lucru pe care îl face cloșca este să-i țină sub aripa ei și orice contact, orice atingere fizică dintre mamă și puișori este o formă de terapie. Dacă ne uităm la animale, precum vaca, capra, oaia, pisica, imediat cum fată, mama își linge puișorul centimetru cu centimetru până la epuizare. Ce se întâmplă cu această atingere? Sistemul tactil se activează și prin receptorii simțului tactil care sunt conectați cu toate organele și cu toate sistemele de supraviețuire se transmit semnale atât de natură fizică, dar mai ales de natură afectivă. În felul acesta se dă o stare de echilibru emoțional. Deci, efecte și fizice, dar mai ales emoționale. S-au făcut studii și cu copiii abandonați în maternități și s-au făcut studii pe mai mulți copii. Au fost îngrijiți exemplari din punct de vedere ambiental și nutritiv, însă îngrijitorilor li s-a interzis să-i țină pe copii la piept. Scutecele au fost schimbate de îngrijitori cu mânuși de cauciuc. Rezultatul a fost dramatic pentru că rata de supraviețuire nu a trecut de vârsta de 1 an. Toți au murit până la vârsta de 1 an. Și s-a ajuns la concluzia, firească de altfel, că interacțiunea umană cu copilul, atingerea fizică, este poate chiar mai importantă decât mâncarea sau alte necesități de bază. Este interesant cum în comunitățile de la sate această înțelepciune străveche a masajului pediatric, venită pe cale empirică, pe cale ancestrală, era păstrată cu sfințenie în comunitățile rurale. De exemplu, când se năștea un copilaș, la prima baie venea moașa satului să tragă copilul. De obicei, moașa satului era o persoană în vârstă, o femeie bătrână în vârstă, dar cu o personalitate plăcută, o fire veselă și foarte respectată în comunitate. Și acum, ca să facem legătura cu beneficiile pe termen lung, să ne imaginăm scena de la prima baie a unui bebeluș când venea moașa să-l tragă pe copil, să-i facă de fapt un masaj pediatric. Era mama, bunica copilului, vecinele, prietenele adunate, toate să asiste la prima baie. Veselie, gălăgie, bucurie și așa mai departe. Bebelușul, speriat, țipa, urla, făcea în toate felurile și începea ritualul îmbăierii. După un timp, când observa că nu se întâmplă nimic tragic, copilul începea ușor să se liniștească, scâncea, după care moașa îl lua de cap, îl ridica, de fapt îi făcea și o elongație a gâtului și a coloanei, îl înfășa și mama lua la sânul ei și îl alăpta. Am zis că erau beneficiile de ordin fizic. Prin masaj se activa simțul tactil, prin receptori se îmbunătățeau toate sistemele de supraviețuire a corpului. Sistemul digestiv, pulmonar, circulator, neurovegetativ, toate sistemele se activează prin atingere. Însă partea cea mai importantă era informația cu care se amprenta subconștientul copilului, informație de natură emoțională. Ce informație primea un astfel de copil la prima baie când moașa venea să-i facă masajul pediatric? În primul rând era informația că aparține unei comunități unde el se simte protejat. Apoi când mama lua la sânul ei, era certitudinea că supraviețuirea lui depinde de mama lui și el se simțea în siguranță. De fapt, apartenența la un grup unde ne simțim
respectați și protejați este și în prezent o necesitate fundamentală a oricărui om. Este foarte important ca mama să fie cea care face masaj copilului, după baie să interacționeze cât mai mult, să-i facă masaj cât mai mult timp. Chiar sunt studii care arată că este foarte bine ca mama să-l țină la sânul ei pe pielea goală, pentru că acest contact și această interacțiune cu mama își pune o amprentă emoțională puternică asupra copilului. Acum să ne gândim, această informație de natură afectivă, de natură sentimentală care se intra în subconștientul copilului, venea și era cimentată și certificată și de familie. Copilul, bebelușul creștea 7 ani în sânul familiei, cei 7 ani de acasă. Dacă familia era mixtă, din mai multe generații, cum ar fi bunici sau străbunici, ne dăm seama cum copilul era în centrul universului și bunicii, de obicei mai afectuoși, îi țineau pe copii pe genunchi, îi mângâiau pe cap, îi alinau și de aceea casa copilăriei, viața la țară și cu bunicii nu se uită niciodată. Și în felul acesta copilul, adultul de mai târziu, avea stabilitate și echilibru emoțional. Ce se întâmplă în prezent? Din cauza mediului social și economic schimbat în ultimul timp, părinții petrec cât mai puțin timp cu copiii. Insuficienta interacțiune fizică și afectivă dintre familie și copil lasă în interiorul copilului un gol sufletesc, de fapt ca ceva neterminat. Și haideți să vedem cum se accentuează acest gol, ca o rană care se amplifică în continuu. De obicei, părinții aduc din exterior bone. Apoi copiii merg la creșă, la grădiniță și la școală. Dar haideți să vedem care este fluxul emoțional al creșterii unui copil, unui bebeluș care ajunge până la vârsta adolescenței. De obicei, bonele își părăsesc familiile, de multe ori țara, de sărăcie pleacă dintr-o necesitate. Persoane nefericite. După aceea copiii merg la creșă, merg la grădiniță, acolo întâlnește de cele mai multe ori, în cel mai fericit caz, un mediu rece, un mediu neutru, pentru că acei oameni sunt plătiți, au un loc de muncă. Dar de cele mai multe ori se întâmplă ca educatorii sau educatoarele să fie persoane nefericite, persoane traumatizate și în felul acesta, starea aceasta de nefericire, de nemulțumire, accentuează și mai mult golul sufletesc al copilului. După aceea, copilul merge la școală, unde este învățat de către profesori, de cele mai multe ori umiliți, poate chiar de către părinți. Și de la școală începe drama și mai mare a copilului, pentru că acolo se activează sistemul de supraviețuire. În orice școală, în orice clasă, există bătăușul clasei, există miștocarul clasei, există bogătașul și plin de fițe și automat copilul începe, neavând o structură emoțională puternică, copilul începe să se compare cu ceilalți și caută modalități de supraviețuire. Părinții sesizează golul sufletesc al copiilor și încearcă de obicei să-l umple cu lucruri materiale, din ce în ce mai scumpe, cu telefoane de firmă, cu îmbrăcăminte de firmă, dar toate aceste lucruri din exterior nu pot să umple golul sufletesc. De aceea observăm în ziua de astăzi adolescenți cu depresie, cu tot felul de dependențe și de fapt acest gol sufletesc, dacă nu este remediat de psihologi bine calificați, ajunge mai târziu să se transforme într-un pustiu emoțional care duce la o stare de nefericire aproape continuă. De aceea, dragi părinți, acest material este dedicat vouă. Este foarte important să petreceți cât mai mult timp cu copiii, să vă jucați cu ei, să interacționați cât mai mult fizic și afectiv cu copiii, pentru că perioada pe care o are un părinte la dispoziție să interacționeze fizic și afectiv cu copilul este una foarte, foarte scurtă. Și după aceea ne dăm seama că orice facem, nu mai putem să ne apropiem de copiii noștri așa cum am dorit. Și ați văzut cât de mult se schimbă, cum evoluează percepția unui copil, adolescent, după aceea
adult în ce privește viața de familie, părinții. La început, când este bebeluș, mama și tata sunt soarele și luna lui, universul lui. Dacă părinții în acea perioadă nu își fac timp ca să-l ajute pe copil, să-i consolideze acest sentiment de apartenență, acest sentiment de certitudine și afecțiune sufletească, după aceea părinții se transformă în babaci la vârsta bătrâneții în niște băbăciuni incomode și de multe ori părinții bătrâni sfârșesc la azil. De aceea și totul, dacă stăm să ne gândim, începe cu un masaj pediatric, cu o atingere sufletească și orice astfel de atingere înseamnă de fapt o formă de terapie. Nu trebuie să facem facultăți, universități ca să facem un masaj al bebelușului. Orice atingere, orice manifestare, chiar și o strângere la piept este cea mai frumoasă formă de terapie. Pentru că eu personal, de-a lungul timpului am avut la masaj bebeluși, dar am avut și foarte mulți copii și am observat cât de important este masajul bebelușului pentru ei ca părinți, pentru copii, dar și pentru părinți. Vă invit, dacă doriți, pot să fac tutoriale, pot să vă arăt sau puteți să vă adresați cadrelor de specialitate ca să învățați cum să faceți acest masaj al bebelușului. În special tălpile picioarelor, piciorușile sunt foarte receptive la masajul pediatric. Beneficiile sunt extraordinare. Vă mulțumesc cu recunoștință pentru că ați urmărit acest material. Nu uitați să dați like, dacă v-a plăcut, să vă abonați la acest canal pentru că în felul acesta promovăm informații de foarte bună calitate. Să fiți sănătoși și fericiți!